Sunt Maria și bine v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. Astăzi vreau să vă arăt cum puteți face un smoothie în Nutrition Mixer. Am pus deocamdată fructele. Am pus morcov, kiwi, pară și piersică. Acum o să adăugăm suc. Puțin suc, apă, lapte, ce vreți voi. Nu, fără lapte la fructe. Am înșurubat. Acum. Așa, înșurubăm și punem la mixat. Cam așa a ieșit. Da? Am să desfac asta. Mersi, mama, pentru ajutor. Cam așa arată. Destul de lichid și destul de bun. Turnăm în pahare. Și ne urăm poftă bună. La băut. Da, așa e tata. Ok, tati. Și poftă bună. E foarte bun pentru prima dată. Sper să încercați și dumneavoastră sau voi. Eu am fost Maria, pe data viitoare. Bye!